Italienii au rămas încântați de prestația moldovenilor la sărbătoarea popoarelor din orașele Trento și Padova. Asociațiile conaționalilor noștri din peninsula au prezentat publicului cântecele, dansurile și bucatele tradiționale. Echipa Mesager a participat la sărbătoare și vine cu detalii. În imagini vedem moldovenii stabiliți la Padova. Pe strada principală a orașului, conaționalii noștri au defilat în costume naționale și au prezentat obiceiurile țării din care vin. Acest an este unul istoric pentru cetățenii moldoveni. Pentru ei a fost abolit regimul de vize în spațiul Schengen, iar de pe 27 iunie va fi semnat acordul de asociere cu Uniunea Europeană. Atmosfera de sărbătoare s-a resimțit și în orașul Trento. La eveniment au participat reprezentanți din 68 de țări care locuiesc în regiunea Trentino. Standul Moldovei a fost la mare căutare. Un interpret italian a fost interesat de țara noastră și a promis că va veni cu un concert de ziua independenței Moldovei. Moldova salută toate popoarele prezente în piața centrală a orașului Trento. Țara noastră este una mică, dar cu o inimă mare. Vrem să mulțumim italienilor pentru ospitalitatea cu care ne-au primit în țara lor. Sărbătoarea popoarelor la Padova a ajuns în acest an la cea de-a 24-a ediție, iar în regiunea Trentino este marcată al 15-lea an consecutiv.